Am revenit în studio după această scurtă pauză muzicală, alături de noi CDP, Cercul de Prieteni, Udi, Pașa și Click. Vă promisesem că vom vorbi despre scena reggae din România. Mai sunteți conectați? Ce se mai întâmplă? Știu, colegii mei. Da, nu știu. Am văzut că a scos Mr. Levi ceva. A revenit Mr. Levi. Da, în rest nu știu cine ar fi super... cum să zic? Voi la un moment dat aveți o serie de petreceri. Era Johnny King care făcea o grămadă de... Pe scena reggae, mai uite, spre exemplu, la Timișoara e Lion. Așa. Care produce. Îl găsim pe YouTube, are Lion Rhythms. Și face foarte, foarte, foarte multe rhythm-uri și face multe piese cu băieții de pe scena internațională. Produce pe acolo și e foarte talentat, foarte tare, e de viitor și mai sunt unii... prea avem noi legătură cu toți, aș putea spune, dar știm un pic de toată lumea. Dar ați păstrat un pic așa de, da, de bond. Știi ce e trist în România? Că noi de obicei nouă ne place să ne subestimăm în general între noi, știi? Nu contează că e în muzică, că e în orice, știi? Eu dau mai bine ca el cu sapa. Cine, mă, fraierul ăla sapă mai repede ca mer, mă, știi? Competițiile adică de MC. Totdeauna există competiția asta și mândria asta la noi e incredibil de nasoală și atunci normal că apare unul, nu mai e ca la început. Mi-aduc aminte, eu am ajuns în țară în 97, frate. Dacă m-am întâlnit cu La Familia, ne-am prietenit super tare. Când m-am întâlnit cu Bucci Mafia, eram ca frații. Ne sunam zi de zi. Ce zici, frate? Păi, wow, sunt acolo, hai, vină la Alba, suntem acolo, suntem la Sibiu, hai, nu știu ce, vin la Timișoara, vin la tine, hai acolo. Eram tot timpul, toată lumea era conectată, totul era bang, știi? Dintr-o dată au apărut mai mulți, nu cânt cu ăla, mie nu-mi place, cine cântă mă la deschidere, nu vreau să aud de ei. Și eu fac așa, știi, adică că s-au ajuns că, nu știu, sunt foarte mulți, slabi, pare rău că trebuie să o zic, dar așa e. Și mai e o chestie, pe mine mă enervează când văd că apar foarte mulți rapperi și, bă, încerci să zici foarte multe chestii tari și tu ești așa mic, știi? Vrei tu să zici, mamă, statul, guvernul dă peste noi și noi am crescut și vai că ce război, că strada, că m-a învățat, că pe ioc. Bă, John, tu ai 18 ani, 20 de ani, încă stai cu părinții, ce te-a învățat, nu faci niciun ban, tu nu faci nicio combinație, tu vrei să avem, dai ce... Avem generația asta de vloggeri acum. E trist care... un pic, știi? Au și atunci luat... normal că tu îi refuzi pe aia la concert. Vrea să cânte la deschidere. Nu vreau, bă, să cânte nimeni, îmi pare rău, știi? Pentru că e... Nu poți să-i dai credibilitate, știi? Corect, corect. E ciudat un pic la noi, dar e ok. Eu am spus-o de multe, mie îmi place așa. Era la un moment dat o trupă maghiară care tot venea prin Timișoara pe la voi. Știi că la un moment dat tu erai tovarăș și cu General Levi, dacă nu mă înșel? Da. Nu cu generalul, General Trix îl chema, nu Levi. Că Levi, dar nu era trupă maghiară. Chris Trick era înainte, el era băiatul care mergea cu mine la concerte când aveam albumul cu Același Sânge. Era și o trupă maghiară, colaborase el cu ei. Da. Cred că ți-amintești clipul ăla, da. După. Și mă rog, mersese cu mine și cu Injecta. Injecta era producerul și DJ-ul meu atunci. Și Chris Tricky era... Îl salutăm și pe Injecta de la Ineu era el. Știu că am fost la multe party-uri de ale lui. Are da, Injecta. Știi? Și cu Injecta la fel, am făcut niște ani de zile în Timișoara, făceam party-uri, sound system, știi? Știu, foarte multă lume vorbește despre treaba aia. Și ne distram la modul, după ce se plictisea unul sau altul să pună muzică, făceam battle între noi, fii atent, unu o piesă. Yo, people, listen up, this is Pasha, man, yo, man, boom, boom. Și pleca piesa, venea la, me, man, pull up, brrrap, boom, venea pe altă piesă, știi? Ne distram la modul... Da, era totul un fel de jam session, așa, da, local. Am plecat, am mai făcut și alții, mă rog, nu știu. Zine, Udi, și la Iași ce sesiuni erau, ce petreceri, la unde Iași... mergeai tu înainte să devii consacrat? La Iași era... Washington. Da, Timișoara, vezi că uitau să spui ultima oară. Club Underground Pub acolo, da, am fost. E doar la Underground, da, știi cum e, în Iași, profeții sunt alungați în orașul lor natal, așa, dar... Știi de ce zice asta? Pentru că toți rastamanii în general se cred profeți, știi? Adică, serios, nu există rasta să nu se creadă profet. Ai văzut că toți sunt la modul yes, I and I am the lion. Da, no, the just send not... me. Și vorbesc toți așa, știi? Aude. Așa. Da, bro, de reggae mă întreb. Da, era...
era doar ceea ce ascultai tu, frate, și ceea ce simțeai tu. Am avut și eu niște dreaduri mai micuțe, dar nu era doar de dreaduri. Păi nu de... în asta stă. Știu, dar nu, aici în București am văzut că toată lumea cânte, asta înțelege prin... Dar sunt foarte mulți care au dreaduri și nu cântă. Păi ascultați Morgan Heritage cu piesa You don't have to dress to be Rasta. Exact. Don't have to dress, this is not a dreadlock thing. Exact, exact. It's a conception from the heart. Rămâne... sufletul meu cumva rămâne acolo. Deci acolo te-ai consacrat, ai mers la parte? Nu, acolo am reușit să găsesc cumva o școală unde să mă auto-educ.